Deși la prima vedere, automobilul electric nu este încă o opțiune imediat de ales, cel puțin nu pe tărâm românesc, industria auto se încăpățânează să producă astfel de automobile în continuare. Asta fie că unii constructori cred în acest lucru, fie că sunt obligați de factorul politic să continue în această direcție. Astfel, mergând pe acest trend, Ford oferă din 2020 un crossover compact sub denumirea de Ford Mustang Mach-E, mașină ce se încadrează perfect atât în viziunea clienților despre automobile, adică crossovere familiale pentru utilizare preponderentă în orașe, cât și full electric, satisfăcând cerințele impuse politic în ceea ce privește poluarea și mediul. Nu spun că aceste impuneri sunt unele rele. Cu toții vrem un aer curat și o lume mai frumoasă, în care să trăim, însă nu putem fi nerealiști în ceea ce privește prețul acestor automobile. Iar acest lucru se simte în mod special în România, unde o mare majoritate trăiește greu de la o zi la alta pe salariu minim pe economie. Ori astfel, viitorul nu va fi niciodată unul electric, acesta fiind deja din păcate o utopie de ordin financiar. Poate și pentru acest motiv, UE a decis ca din 2035 să se continue să se fabrice motoare termice în continuare, trecerea la electric trebuind să mai aștepte. Deși situația mobilității electrice este una relativ tulbure, Ford a decis totuși să parieze pe electric și au lansat acest automobil care, în mod sincer, oferă și calitățile unei familiste de excepție, dar și performanțe dinamice mai mult decât bune. Iar tot acest pachet oferă și o autonomie suficientă fie și celui mai cârcotaș dintre noi. Însă da, la fel ca majoritatea automobilelor de acest tip, totul are un preț, iar mașina din păcate se adresează unui segment foarte restrâns din populația locală. Și chiar dacă privim mai extins, în Europa, și nu doar la noi, vom observa că vânzarea acestui model în primii 2 ani de producție a atins doar puțin peste 48.000 de bucăți. Nu este puțin, dar nici o valoare prea importantă nu este. Dar haideți să vedem ce oferă această mașină cu un design atrăgător și sportiv, ca și numele pe care îl poartă. Așadar, avem de-a face cu un automobil electric ce se construiește în 2 versiuni, cu motor electric montat în spate și care acționează puntea posterioară, sau folosind 2 motoare și având tracțiune integrală. Motorizările pornesc de la 198 de kW, adică echivalentul a 266 de cai, și urcă până la 358 de kW, puterea electrică echivalentă a 480 de căluți frumoși. Totuși, din cauza prezenței bateriei, și greutatea acestei mașini este una importantă, având activ numai puțin de 1993-2218 kg. Acest lucru însă nu îngrădește performanța, deoarece motoarele electrice dezvoltă un cuplu important, mașina reușind demaraje care te impresionează, ce pornesc de la 6,1 secunde și coboară până la imposibila valoare de 3,5 secunde pentru a obține 100 de km pe oră. Așa ceva te lasă fără aer, însă nu trebuie să uităm că vorbim de un automobil relativ mare și greu, iar la frânare și pe viraje acest lucru se va simți puternic și mașina trebuie manevrată cu mult simț de răspundere. Este de la sine înțeles că dacă însă va fi manevrată sportiv, mașina va suferi o scădere importantă de autonomie, însă utilizată normal poate oferi între 440 și 500 de km VLTP, adică suficient pentru o călătorie sigură în afara orașelor. Probabil că cei ce locuiesc în afara acestora și dispun de o instalație importantă de panouri solare vor aprecia foarte mult mașina, însă aceștia, pe lângă acest avantaj, ar mai trebui să dispună și de 42 până la aproape 60.000 de euro să cumpere minunăția. Ori privind realist, foarte puțini vor fi acei români care pot întruni aceste condiții dure impuse de piața automobilelor electrice, motiv pentru care industria auto a pus un pariu foarte riscant și costisitor. Iar când spun acest lucru, iau în calcul și piața americană, o piață mult mai puternică și care nu a reușit totuși în 5 ani să preia decât puțin peste 210.000 de astfel de automobile interesante, dar pretențioase. Dacă însă Ford cu modelul Mustang Mach-E avea să câștige sau să piardă acest pariu, adevărul va afla mult mai târziu, mașina fiind încă în fabricație, iar numai timpul va fi acela care va dovedi dacă a fost sau nu un model de succes.